Bine ați venit, dragilor din Zodia Capricorn, oriunde v-ați afla în această lume. Suntem din nou împreună la o nouă lectură pentru următoarea perioadă a lunii iulie, perioada cuprinsă între 13 până pe 19 iulie. Așa că, dragilor, toți cei care aveți nu doar soarele, ci și luna, Venus sau poate ascendentul în Zodia Capricorn, această lectură este de asemenea și pentru voi. Ca de fiecare dată vă readuc aminte, este totuși o lectură general colectivă, așa că vă rog să luați decât ceea ce va rezona cu voi. Desigur, vreau să le mulțumesc din suflet tuturor celor care mă susțineți și susțineți implicit acest canal și conținutul său prin intermediul like-urilor, comentariilor frumoase, gesturilor de apreciere și, desigur, fiecărui gând bun care vine din partea voastră, așa că mii și mii de mulțumiri tuturor. Cei care sunteți pentru prima dată aici pe canal, vă urez bun venit, iar dacă la finalul lecturii simțiți că ați rezonat sau poate pur și simplu v-a plăcut, nu uitați să vă abonați. Este gratuit și în felul acesta nu veți pierde niciuna dintre lecturile mele. Haideți să mai scoatem încă o carte și să vedem ce este de important de știut pentru voi, dragilor din Capricorn, săptămâna 13-19 iulie. Și la voi, ca și la săgetători, se pare că vor să iasă 4 cărți. Bun, avem așa: onorează masculinul. Avem de asemenea și în derivă aer și cântecul sirenei. Dragilor, ori în această săptămână, mai ales indiferent că sunteți domni sau doamne, da, la feminin sau la masculin, se pare că se va activa partea masculină. Acea energie de acțiune, acea energie de, cum să spun eu, de a lăsa pe ceilalți să vadă de fapt cum sunteți voi. În mod special pentru domni, da? Deci pentru partea masculină, veți fi poate un pic mai sensibil, veți vrea ca ceilalți să vă vadă așa cum sunteți voi, cu adevărat. Chiar dacă poate când vă vine să... Mulți ar putea zice, domnule, nu trebuie să te arăți că plângi sau că suferi, pentru că asta arăți că ești vulnerabil. Sunt momente în viață în care, așa cum bine spunea în cântecul său Holograf, și băieții plâng câteodată. Este nevoie, pentru că asta arată de fapt sufletul vostru. Vă arată pe voi așa cum sunteți. Avem, cum bine știm, și din punct de vedere anatomic, biologic, avem atât părți, cum să spun eu, hormoni, de exemplu, da? Avem energii masculine, avem și energii feminine, fiecare dintre noi. Unele dintre ele chiar ne pot cauza probleme la un moment dat când sunt în dezechilibru. Asta făcând o mică paranteză din punct de vedere biologic. Dar în această săptămână, cred că în mare parte pe bărbați, partea masculină va fi destul de mult afectată în sensul ăsta. De ce? Pentru că vă veți simți mai sensibili, mai vulnerabili, mai emoționali și asta vă face să fiți un pic debusolați. În schimb, pe doamne le va face niște războinice, chiar dacă eu aș spune că și această derivă, simți așa că parcă nu mai există o direcție. Pentru voi toți, indiferent că sunteți domni sau doamne, este o săptămână în care voi nu trebuie să renunțați în a fi activi. De ce? Pentru că pasivitatea nu vă face bine. Trebuie să vă lăsați cumva purtați de curent și să nu spuneți, să nu faceți precum copiii mici, știi, că dacă închid ochișorii și ei nu văd, spune, dacă eu nu-i văd pe restul, înseamnă că și ei nu mă văd pe mine. Sau dacă voi vă faceți că nu vedeți o problemă sau o situație și dacă nu acționați, ea înseamnă că va dispărea de la sine. Ideea este că faptul că voi nu veți face nicio mișcare și vă lăsați răpuși poate de o anumită situație, e ca și cum te-ai lăsa în mâna destinului. Ce o fi, o fi. De asemenea, avem și aerul
Aerul care îmi vorbește de un schimb de energie. Se vor întâmpla lucruri care vă vor împinge, și aici este schimbarea, ca voi să credeți în propriile voastre abilități, în curajul vostru, în potențialul vostru, în faptul că voi chiar puteți să vă dezvoltați. Dar depinde, desigur, foarte mult de voi. Cântecul Sirenei, de asemenea, îmi vorbește de voce. De acea voce care poate muta munții. Mai ales pentru cei care aveți joburi, să zicem așa, de comunicare, sau pentru cei care vă folosiți vocea, vă câștigați pâinea datorită vocii voastre, da? Cântați, vă folosiți vocea în ceva sau pur și simplu, la modul general, să vă folosiți vocea în așa fel încât să comunicați în alt fel, ca lucruri, pentru că doar așa lucrurile se vor schimba. Comunicarea, dialogul, felul în care voi vă exprimați va conta foarte mult în această săptămână. Haideți să mergem mai departe, să vedem ce ne spune și tarotul, ce vine pentru dragii mei din Capricorn în perioada 13-19 iulie, atât pe plan profesional, financiar sau sentimental. Să vedem. Și avem îndrăgostiții, avem un rege de spade, un 2 de bâte, un 6 de bâte și surpriza săptămânii. Ceva important, o decizie importantă pe partea muncii. Haideți să le și clarificăm. Clarificăm, te rog, îndrăgostiții pentru dragii mei din Capricorn, perioada 13-19 iulie. Clarificăm regele de spade, te rog. Clarificăm doiul de bâte. Clarificăm doiul de bâte. Opa, opa, opa. Clarificăm 6 de bâte. Un succes, cei singurei, ia să vedem. Și clarificăm surpriza săptămânii. Bun, haideți să vedem. Pe partea muncii se pare, nu știu dacă zodia Gemeni sau zodiile de pământ, la fel ca și voi, Taur, Fecioară sau Capricorn, au vreo legătură, aici las la latitudinea voastră, cine rezonează, dar ce este foarte important este că se va face o alegere. Dacă veți alege între mai multe colaborări sau veți alege o anumită colaborare pe care voi simțiți că vi se potrivește și nu doar oricum, să se potrivească cu modul vostru de a munci, cu modul vostru de a gândi poate anumite lucruri pe partea asta profesională. Cert este că va fi o decizie importantă, veți alege decât ceea ce simțiți voi că este compatibil cu voi, cu proiectele voastre și e posibil ca voi chiar să formați un parteneriat destul de bine consolidat. De ce? Pentru că ați avut o perioadă în urmă destul de stagnantă, destul de nu știu dacă voi la un moment dat v-ați încăpățânat, ați insistat într-un proiect, într-o situație legată de muncă și ați dus așa o luptă, ca să spunem. Lucru care până la urmă a spus, domnule, dacă nu contractul ăsta, să zicem, de muncă nu îndeplinește principiile mele și cum vreau eu să fie, uite, nu, mai bine prefer să aștept decât să mă implic, ceva de genul ăsta. Și această nouă săptămână de iulie pentru voi poate fi o săptămână importantă pentru că în sfârșit veți face o alegere sau
veți lua o decizie importantă. Pe partea asta a bănuților avem un rege de spade. Un rege de spade aici provenit de la un rege de cupe. Avem și zodii de apă și zodii de aer. Rac, Pești, Scorpion sau Gemeni, Balanță, Vărsător, care pot sau nu, de acum depinde, voi știți, e o lectură general colectivă, să aibă legătură cu partea asta a finanțelor. Ce îmi spune de fapt acești doi regi? În primul și în primul rând, haideți să o luăm cu varianta asta în care poate unii dintre voi aveți pe ascendent aceste zodii, atât de aer cât și de apă, și din câte văd și aici mi apare aerul. Deci clar apare o conexiune cu aceste zodii. Acest rege de spade, pe partea banilor, îmi vorbește de o gestionare foarte responsabilă. Dacă voi aveți, de exemplu, pe ascendent zodii de aer, se pare că veți investi cu prudență, veți fi mult mai bine, mult mai buni strategi, ca să spunem așa, în momentul în care vă planificați banii pe termen lung, în momentul, cum să spunem, în momentul în care luați o decizie financiară, nu o veți lua așa, haide că trebuie să o iau. De ce? Pentru că avem de unde a plecat, de unde au plecat toate aceste lucruri. Poate de la o comunicare cu cineva foarte diplomat, cineva care poate a avut o influență asupra modului vostru de a vedea o anumită situație financiară. Pe de altă parte, dacă sunteți unii dintre voi care aveți pe ascendent zodii de apă, același, cam mai mult sau mai puțin același lucru. De ce? Pentru că ne vorbește de diplomație. De diplomație și de, cum să spun, foarte multă creativitate. Foarte multă creativitate. Faptul că voi ați știut să vă planificați, să vă gestionați bănuții cu mult mai mult calm și cu mai mult echilibru. Lucru care duce la decizii importante din punct de vedere material, foarte raționale, foarte logice, adică nu v-ați lăsat voi așa duși de tot ce s-a mișcat în jurul vostru. Pe de altă parte, faptul că avem doi regi îmi vorbește de o energie foarte matură din partea voastră în ceea ce privește finanțele. Cum mai avem, desigur, încă o variantă care îmi vorbește de o loialitate față de cineva, față de o relație personală, dar care implicit are legătură cu banii. Eu aș spune că e un moment în care voi veți gândi la rece, veți analiza, veți calcula, veți pune limite dacă este nevoie din punct de vedere financiar și deciziile voastre, așa cum am mai spus, vor fi raționale și bazate efectiv pe fapte. Este un, ca să spunem așa, putem vorbi și interacțiunea cu vreun avocat, contabil, consultant financiar, șef, de ce nu? Mai putem vorbi de o persoană care are o anumită putere, poartă poate o anumită uniformă și e o persoană rațională care chiar vă poate ajuta într-o anumită situație legată de bănuți. Mai poate să fie și acest lucru. Trecem la relație. Avem un 2 de bâte care vine de la un 6 de bâte. Nu știu ce se întâmplă în relația voastră, dar din câte văd eu aici, se pare că orgoliile unuia dintre voi sunt mai mari decât ar trebui. Ideea asta că eu am mai multă putere într-o relație sau că eu aduc mai mulți bani într-o relație sau că știu că n-ai cum să pleci pentru că știi, la mine stă puterea, pe voi o să vă pună pe gânduri. De ce spun acest lucru? Acest 6 de bâte întors îmi vorbește de fapt de, cum să spun eu, de faptul că există aici o energie, unul dintre voi în relația voastră mai preocupat de propria imagine, de propria recunoaștere și cam uită să fie atentă la nevoile celuilalt. Iar lucrul ăsta pe voi va duce în această situație de 2 de bâte în care începeți să analizați
relația voastră cumva începeți să se înfrânează cumva spontaneitatea, se înfrânează anumite lucruri până la urmă perfect normale, e ca și cum ai zice, bun, am de toate, dar simt că îmi lipsește ceva. Poate că pentru cei care mai ales sunteți într-o relație de foarte multă vreme, a devenit relația voastră practic ceva obișnuit, i-a dispărut surpriza, a dispărut spontaneitatea. Și o să vă cam pună pe gânduri în această săptămână, tocmai această idee, știi, parcă nu e de ajuns. Și o să începeți să vă uitați către alte zări. Sau, cel puțin, o să începeți să vedeți, eu de fapt vreau mai mult. Cei care sunteți singuri, un 6 de bâte de data aceasta la voi, aveți un succes. De ce? De unde vine? Ați traversat o perioadă, avem aici un 4 de spade. Un 4 de spade, ați traversat, dragilor, cei care sunteți singuri, sunt destul de izolați și izolarea asta voastră a fost, cred eu, poate prea lungă. Lucru care v-a făcut să nu prea vă deschideți către noi experiențe din punct de vedere sentimental. Doar că aceste lucruri se termină cu acest 6 de bâte. Ce înseamnă asta? Că vedeți că chiar dacă ați stat o perioadă mai izolată, mai retrași, aveți o posibilitate să ieșiți, ca să spunem așa, să interacționați din punct de vedere social și să observați că totuși atrageți persoane care vă apreciază felul vostru de a fi, realizările voastre. E o săptămână tare potrivită pentru cei singuri să iasă în lume, să interacționeze social. Pentru că în felul acesta să știți că vă veți crește șansele să găsiți relații interesante. Da? Așa că se pare că veți ieși din această perioadă, să spunem, de retragere, de izolare pe care ați avut-o. Surpriza săptămânii o aduce un 5 de bâte. De unde vine el? De la niște prejudecăți și de la niște îndoieli pe care voi le-ați avut vis-a-vis poate de cineva sau de o anumită situație și care vă va surprinde. Nu e de mirare că odată ce ne formăm niște prejudecăți, e destul de complicat. Eu de câte ori am ocazia spun acest lucru și nu numai vouă, le spun chiar și copiilor mei. Și nu încercați să judecați nici persoane, nici fapte, nici situații fără să aveți toate datele problemei. Pentru că niciodată nu știi ce se află în spate. În spatele unui om, în spatele unei situații. La voi se pare că se va întâmpla lucrul ăsta ori, cum am mai spus, în urma unor prejudecăți, ori în urma unor îndoieli pe care voi le-ați avut vis-a-vis de o situație care va cam exploda, să spunem așa, sau în urma unei, vis-a-vis de o persoană în mod special. Acest 5 de bâte, așa cum am mai spus, îmi vorbește de provocări, de posibili conflicte sau pur și simplu poate aveți și vreun examen de dat. E o competiție foarte acerbă, foarte puternică aici cu alte persoane la care posibil voi să nu vă fi așteptat. Depinde foarte mult de voi. 5-ul de bâte în general, să știți, eu spune că acum fiecare cunoaște situația lui. Surpriza acestei săptămâni, să zicem așa, poate fi, depinde foarte mult de voi. Așa cum spun de fiecare dată, tarotul nu obligă, tarotul prezintă energiile, ce faceți voi cu ele e strict benevol. Aici intervine liberul arbitru. Vedeți față de cine aveți îndoieli. Vedeți, voi știți, dacă poate v-ați format o părere greșită sau aparentă vis-a-vis de o situație sau de o persoană. Analizați și atunci
Lucrurile astea pot fi oarecum evitate, dar depinde foarte mult de fiecare dintre noi cum acționăm. Haideți să vedem care este mesajul final pentru voi, dragilor din Capricorn, perioada 13-19 iulie. Un mesaj, te rog, pentru dragii mei din Capricorn. Ia să vedem. Avem numărul 8 și nu este întâmplător să știți numărul 8. Numărul 8 ca și arhetip ne vorbește de putere, de manifestare, da? Dar de asemenea ne vorbește despre Saturn și această energie masculină yang. Asta ce arată? Arată că voi aveți dorința de a reuși, de a avea putere, de a fi mult mai eficienți, sunteți mult mai ambițioși, mult mai practici, da? Mult mai orientați către rezultate. Pe de altă parte, Saturn, destul de prezent și foarte activ în acest an și, desigur, și până anul viitor, el ne vorbește de disciplină, ne vorbește de lecții și de limite. Tocmai de aceea mesajul spune în felul următor: trăiește precum un visător în această lume și creează-ți propriul tău viitor paradisiac. De fapt, este un îndemn de a nu sta pasiv, așa cum bine am văzut, a acționa, a nu vă bloca în această săptămână. Mai avem de asemenea numărul 3, numărul 9, numărul 12 și numărul 39, care ne vorbește de e un moment în creștere în care a fi umil și a avea păreri de rău, mai ales vis-a-vis de voi. Să vă iertați pe voi și să vă iubiți așa cum sunteți, cu bune și cu rele. Aveți capacitatea să îmbunătățiți calitățile fiecăruia dintre voi, să vă acceptați și părțile negative, pentru că nu suntem perfecți, da? Suntem făcuți din greșeală și suntem sortiți greșelii. Asta nu înseamnă că nu putem să ne îmbunătățim pe zi ce trece calitățile pe care le avem și este un îndemn chiar pentru acest lucru. Încercați să fiți mai buni cu voi înși vă în primul și în primul rând. Știu că am mai spus-o, cred, și în alte lecturi când am avut ocazia, voi ca și zodie sunteți o zodie care muncește enorm de mult, care de multe ori nu reușiți poate să vă gândiți cât ar trebui la voi, în sensul de a avea grijă de voi, de ceea ce vă place să faceți. Sunteți foarte axați pe muncă. Este un moment în care chiar trebuie să, și dacă greșiți, probabil că mulți își fac, au tot felul de frustrări, toți greșim. Important este ca voi să vă iertați pe voi în primul și în primul rând și să învățați să vă iubiți așa cum sunteți, cu bune și cu rele. Bun, dragii mei, cam aceasta a fost lectura pentru voi pentru această nouă săptămână de iulie. Eu vă mulțumesc desigur că ați fost alături de mine, iar până data viitoare când ne vom reîntâlni la o nouă lectură, nu uitați, suflete frumoase, să gândiți înalt, să zburați înalt și desigur să lăsați ca pacea, liniștea, credința și iubirea să vă însoțească la fiecare pas.